Legat de explozia din blocul din Rahova, anchetatorii au publicat primele concluzii oficiale. Experții în Semex susțin că totul ar fi pornit de la o fisură la conducta de gaze aflată în afara clădirii. Fisura provocată de un scurt circuit la un cablu electric montat prea aproape de țeavă. Gazul scurt s-a acumulat într-un canal tehnic de sub bloc și a urcat prin coloanele de ventilație până la etajele superioare, unde s-a produs deflagrația care a distrus complet mai multe apartamente. Raportul Inspectoratului de Stat în Construcții arată că imobilul nu mai îndeplinește condiții de rezistență și stabilitate. Etajele superioare de la 6 la 8 urmează să fie demolate complet, iar autoritățile analizează dacă restul clădirii mai poate fi consolidat. Locatarii au fost evacuați, iar accesul în clădire este permis doar sub escortă pentru recuperarea bunurilor personale. Statul a anunțat că va reconstrui blocul și că fostele familii vor primi locuințe temporare sau o chirie subvenționată. Ancheta rămâne deschisă, se verifică rețeaua de gaze și cabluri electrice din zonă pentru a stabili dacă scurt-circuitul a fost cauza directă a tragediei. Autoritățile spun că decizia finală privind demolarea completă va fi luată în următoarele săptămâni. Mulțumesc pentru like și urmărire!